Bună seara, dragi oameni buni, și bun venit la un episod de Cancan exclusiv absolut spectaculos. Cred că este episodul de Cancan exclusiv cu cele mai mari valențe internaționale, pentru că eu am impresia personal că se va vorbi până și peste hotare despre ce vom face noi astăzi aici, pentru că alături de mine se află însăși Nikita, care a venit să ne arate niște chestii absolut spectaculoase. Nikita, îți mulțumim foarte mult că ai venit la Cancan exclusiv. Vă mulțumesc din tot sufletul și cu cea mai mare plăcere. Sunteți minunați. Și tu ești absolut minunată și vreau să discutăm niște chestii foarte serioase astăzi, pentru că în urma emisiunii pe care noi am avut-o ultima dată, a venit un val de neîncredere, cumva, între ghilimele, la adresa ta, după ce ne-ai spus că Michel Morone este îndrăgostit de tine, dar că pe tine nu te interesează. Așa spuneai atunci. Cum s-au schimbat lucrurile între timp? Asta voiam eu să te întreb. În primul și în primul rând, pe mine nu mă interesează ce crede lumea. Da. Eu nu trăiesc datorită lumii. Da. Și nu sunt datoare să explic lumii viața mea sentimentală sau viața care o trăiesc. Pentru că lumea nu mă te ajută cu absolut nimic. Unu, al doilea. Mi-am rezolvat absolut toate lucrurile în viață singură. Nu mi-a ajutat absolut nimeni. Și am învățat o lecție în viață. Cu cât lumea știe mai puțin despre tine, cu atât ești mai fericită. Ceea ce este și acest lucru. Și să-ți răspund la întrebarea care tu... Michele Morone, Michele Morone, Michel Morone. Michel Moron, cum să... Cum Michel să Morone. Michel Morone, că l-avem și aici Michel în spate. Michel Morone. Da. Eu mă și simt un pic ciudat că stau lângă omul ăsta care arată absolut spectaculos. Mulți bărbați arată spectaculos, nu este numai singurul. Avem noi așa o percepție că e Michel Morone jucând în pelicula 365 și așa și pe dincolo. Uh-huh. În rol de ispită, cum ar veni, între ghilimele. Deci, dacă stăm să ne uităm clar și să ne analizăm, sunt foarte mulți bărbați frumoși în această, poate chiar mai frumoși ca el. Uh-huh. Trebuie să recunoaștem, dar noi avem o obsesie pentru el, Michel Morone. Ok, vreau să te întreb, real vorbind, de când a început interacțiunea dintre voi? Pentru că oamenii trebuie să cunoască povestea asta. Noi vom avea și niște dovezi mai târziu în episodul ăsta. Vom avea niște screenshot-uri ale Nikitei din conversațiile cu Michel Morone, pentru că așa zic că se pronunță. Și la final, noi când ne-am văzut să punem la cale acest episod, am și discutat cu omul. Da. Tu știi, tu, și ești avem... tu ești martor. Încă ceva, nu mă interesează ce crede lumea. Eu îmi trăiesc viața, eu mă simt femeie fericită, dat fiind faptul că am viața care o am. Michel Morone îmi iubește foarte mult copii, eu iubesc copiii lui. Uh-huh. Avem o relație de prietenie, pentru că eu îl țin puțin mai la distanță. Trebuie să recunosc că nu sunt acea femeie care vreau să fiu bifată pe lista lui ca celelalte femei. Avem o relație extraordinară, vorbim zi de zi, nu este nicio convergență. Într-adevăr, ne mai certăm din când în când, recunosc. Că eu, într-adevăr, eu de fapt și de drept am iubitul meu personal, am iubitul meu în secret, ceea ce Kevin Lutov. Ceea ce Kevin Lutov tot actor. Este tot actor internațional, dar îmi pare foarte rău, care va juca în filmul despre viața mea, rolul principal cu mine. Ce pot să spun? Nu îl dau pe Kevin Lutov pentru Michel Morone. Michel Morone este stilul de bărbat afemeiat. Ok. Ok? Pe când mie nu-mi plac bărbații afemeiați, vă spun sincer. Dar voi cum v-ați cunoscut și când v-ați cunoscut? Pentru că asta e întrebarea. De cât timp datează, de fapt, interacțiunea dintre voi? De cât timp datează interacțiunea din noi? Din anul februarie 2021. Ok. Da. Deci e treabă destul de veche, cam un an și jumătate. Bine, a venit la mine în vizită în Spania, trebuie să recunosc, printr-un prieten de-al meu... cunoscut familiei mele, un român pe nume Dani, care locuiește în Italia, în Milano, exact unde are și el casa Michel Morone cu mama lui și cu copiii. Uh-huh. Că, deci mama lui Michel Morone, că tată nu mai are, i-a murit, i-a decedat, Dumnezeu să-l ierte. Și cu doi copii, Marco și Brandon, stă mama lui și cu sora lui și cu fratele lui. Dar bine, fiecare cu casa lui, că și le, la rândul lor, fratele lui are familie, sora lui la fel. Mama lui, mama lui personal, mama lui Michel Morone se ocupă de copiii lui, că el se despărți cu soția. Ce mai vine soția din când în când, roba și-a copiii, de are drept la vizită și așa și pe dincolo. Uh-huh. Problema cea mai importantă este că a venit la mine în Spania. Bine, nu pot să dau datele ce și cum și ce. Asta la mine o săptămână. N-am mai putut să stea mai mult, dat fiind faptul că lumea a început să recunoască la terase, la restaurante, a început să ceară fiecare autografe și au dat seama, chiar dacă el tătea puțin mai ascuns cu ochelarii la ochi și cu șapca, ca și mine de fapt, cum stăteam eu mereu, în Malaga, în Belarmadena, unde eram, lumea până la un moment dat s-a prins că e Michel Morone. Dar cum te simțeai când venea lumea să-l abordeze? Cum să mă simt? Cum mă simt și cu mine? Când eu merg pe stradă, lumea abordează și pe mine. O persoană importantă.
ca și el. Și eu sunt persoană importantă în felul meu. Fiecare, nu contează, până la urmă, tot oameni suntem. Nu ăla că e star internațional și... Haideți să vă mai spun un secret. El este star internațional, dar este cu numele, dar realitatea este altcineva. Spui tu că el, de fapt, n-ar fi durul ăla pe care au vrut să-l portretizeze regizorii în filmele în care el a jucat? Nu este dur, e foarte sensibil, este extraordinar de sensibil. Ai văzut și din mesaj. Bănuiesc că tu ai avut timp să-ți dai seama de treaba asta într-un an jumate. La tine a stat o săptămână. La mine o săptămână, 7 zile, da. Ok, unde ți-a cunoscut și fetițele? Au cunoscut fetițele, se îndrăgostit de fetițele mele. Vanessa spune că este fetița lui, vrea să fie fetița lui, cât și Cristina. Dar cel mai mult are foarte mult drag de Vanessa, cel mai mult, că e cea mai micuță, are 8 ani. Tot timpul îi trimite mesaje, tot timpul îi spune că o iubește, deci rămâne numai. Cât m-aș ierta cu el, trebuie să tac din gură, pentru că afecțiunea care o are pentru copiii mei mă depășește, efectiv. Și fetițele bănuiesc că sunt copleșite. Și Vanessa, și Cristina, mai ales Vanessa a fost ziua aia, primi mesaje. Tot timpul, e atât de drag, zai să, mami, mă duc, mi-a dat Michel Morone mesaje și mă iubește și i-a trimis tot mesaj vocal, i-a trimis también, la fel, mesaj vocal i-a trimis tot timpul, cred că le-ați dar acum a aflat cine e Michel Morone, că nu n-am gândesc că n-ai lăsat-o să se uite la filmul ăla. În momentul în care a venit acasă, nu l-am lăsat-o, i-am arătat pe internet cine este, nu neapărat arată filmul, deci dacă pui pe YouTube, nu arată neapărat filmul cu Michel Morone, arată din viața lui, cu are și el copii, are și el familie, e tată de botat copiilor, nu neapărat. Și uite, mă, are și el 2 copii, uite așa, e tată de copii. Cum Michel Morone în film? Cântă, are 2 băieți, da. Cântă. Da, am văzut acum. Cântă, fascinat de muzică. Recent, da, fascinat de muzică. Pentru că noi vorbeam cu el săptămâna trecută și ne spunea că e în studio și lucrează. Adică da, nu prea avea timp, nu prea avea timp să-mi răspundă, dar până la urmă mi-a răspuns. Ai văzut, la un moment dat mi-a răspuns. Da. Când are timp îmi răspunde, eu îl înțeleg, eu nu stau să stau, că și eu am probleme și eu am treburi de rezolvat. Real vorbind, tu, în ce scenariu ai acceptat să ai o relație cu el? Nu, altfel, ai acceptat să ai o relație cu Michel Morone? Nu aș accepta. E de ajuns relația care o am. De prietenie, ca și ceilalți băieții care i-am în viața mea. Adică, să nu se înțeleagă greșit, eu, Nikita, sunt o tipă puțin mai dură. Pentru cine mă cunoaște, știe ce fel de persoană sunt. Eu nu vreau să fiu bifată pe lista lui Michel Morone ca femeia cu numărul XYZ, niciodată. Pentru mine în viața mea nu s-a atins absolut nimeni fără voia mea. N-ar fi o problemă, că nu-i bărbat de refuza, dar sunt o persoană încât orgoliul meu este mai presus decât m-aș lăsa sedusă la pat de Michel Morone. Pentru că există bărbați și mai frumoși decât Michel Morone. Nu neapărat să stai cu o noapte pentru el. Bine că el cu mine, nu o să stea numai o noapte, nu stăm doar numai o noapte, dar nu-mi plac bărbații care umblă cu multe femei. Nu suport. Adică tu crezi că ai avea cumva, între ghilimele, soarta soției lui? Nu vreau să am nicio soarta, nicio soției. E de ajuns de ceea ce suntem. El în continuare vrea să vină în România, vrea să mă vadă din nou și să avem o relație mult mai strânsă, după cum vrei să în mesaje. Presupun că le dai aici unde le dai. Da, o să dăm un mesaj. Dar eu vreau să insistăm un pic pe subiectul ăsta. Chiar dacă el a renunțat la toate tentațiile pe care le are. Dacă a renunțat, m-aș gândi. Vreau să văd că renunță. Întâi vreau să văd faptele. Pentru că cuvintele care nu sunt urmate de fapte nu valorează absolut nimic. Corect, ai spus o vorbă foarte adevărată și foarte mare, cu greutate. Însă, cumva îți imaginezi că și pentru el ar fi o chestie destul de dificilă, neștiind dacă relația cu tine ar funcționa, pentru că tu te lași greu. Real, tu te lași greu. Mă las greu, pentru că eu nu am timp de, sinceră să fiu, eu nu am timp de relații cu bărbații sau să stau să fac sex cu bărbații. Sau. Uh-huh. Eu sunt o mamă devotată copiilor mei, eu sunt o mamă devotată cu viața, eu sunt o învingătoare, eu sunt o mamă exemplu pentru societatea în care suntem. Nu beau, nu fumez, nu pierd timpul aiurea sau să zici că plătesc bărbați, cum fac alte femei, că eu seară de seară merg în oraș, am o viață destul de divertidă, după cum ai văzut destul de bine, și cu filmările care le am și îmi place să mă distrez alături de tovarășii mei, alături de prietenii mei care sunt cu mașini, cu bani, din lumea adevărată, lumea bună. Îmi place să mă distrez, mă simt extraordinar de bine în jurul tuturor persoanelor care mă cunosc și sunt alături de mine și eu alături de ei. Chestia este că nu am timp eu de așa, eu nu sunt născută pentru ca alte femei. Vai, Michel Morone, nu mai pot. Pentru ce Michel Morone? Stai o secundă, domnișoară. Pentru ce Michel Morone? Dă-o băudați așa toate imediat, repede, când îl vedeți pe Michel Morone. E un simplu bărbat, ok.
Ce? Prima oară voi v-ați gândit, el se uită la voi? Nu. Voi v-ați gândit că trebuie să-l plătiți ca să stați lângă el? Nu. Voi v-ați gândit dacă cumva ați fi vreuna care i-a scădat la pat? Doar vă folosește și la revedere, vă vifează acolo. Femeia cu numărul 1345. Și ce-ai câștigat în asta? Pentru ce? Pentru o noapte? Pentru ce? Pentru o oră, două, trei? Nu, nu există așa ceva. Dar real vorbind, ce crezi că a văzut el la tine? Ce a văzut la mine? El spune ce a văzut la mine, el personal spune ce a văzut la mine, sufletul. Sunt mamă de copii, sunt o mamă devotată copiilor mei, sunt o mamă eroină, mi-am crescut singură copiii și ce pot să spun, el vede în mine ceea ce nu a văzut în absolut nicio femeie până acum. Okay. Mama copiilor. Copiilor. Ceea ce și eu iubesc la rândul lui copiii lui, Marco și Brandon. Spoilerul este că în conversația pe care noi am avut-o cu Michele, hai să zicem Michele. Michele, ok. Michele, să zicem Michele. Și tu pare să ser un poco de Michele, dar tu ești mai tânăr și mai frumos. Mulțumesc frumos, Nikita. Deci, fetelor, da, ca să știți, a zis Nikita că există acolo o similitudine. Omul ne spunea în conversația pe care noi am avut-o că și mama lui ar vrea să te... cunoască. Atunci când ți-a făcut cunoștință cu el, prietenul vostru comun, da, n-ai cunoscut pe mama familia. Lui n-am cunoscut-o. Okay. Pe mama lui încă n-am cunoscut-o, recunosc. Am vorbit de două ori cu ea la telefon, mi-a dat-o din când în când la telefon, când mai el, eu puțin efectiv eram certată cu el și recunosc, sincer, să cred că el mi-o dădea pe mama lui mai ca să-l accept vorbind cu el. Deci mama lui mă suna și trebuia să-i răspund. Trebuia să-i răspund și îi răspundeam până la urma urmei, ca din nou să-mi dea telefonul ca să pot să continui convorbirea cu el. Ca de la mamă la mamă. Exact. Ok, dar el cumva se folosea de tertipul ăsta de vorbește exact. Cu mama mea exact. Ca să... Exact, vorbește cu mama mea ca să... Da, exact, exact. Ca să ajungeți din nou să vorbiți. Dar da. Certurile voastre de la ce apăreau concret? Apăreau concret, pentru că eu tot timpul vorbeam, noi am stabilit o chestie când eram aici, cu toate că tovarășii tăi nu credeau. Apropo, vezi că sunt foarte supărată pe ăștia doi de la emisiunea de televiziune. Arată-le înregistrările da. Și spune că eu nu mint, da? Da. Și eu nu mint, n-aș fi eu nebună, Nikita, să inventez că Michel Morone, dacă eu vorbesc cu el și sunt zile în care nu mai pot de mesajele lui când mă trezesc dimineața. Și... Deci totuși e ceva, ca femeie să primești mesaje de la Michel Morone că te iubește și că te sărută și ești viața lui, mă, nu contează. Cu minții, nu minții, da, e Michel Morone, a? Deci, plus o săptămână în Spania, adică undeva și văzut săptămână în Spania, că ne vedem zi de zi, dacă e pe cameră și pe, auzi, ce întrebare, pe telefon, mesaje, tot timpul zi. Nu există zi, bine, acum sunt puțin mai certată eu așa cu el. Dar de la ce apar certurile, concret, de la ce apar? La ce se apară? În fine, nu mă interesează de la ce apare. Normal, are și el o relație, nu suntem aproape unul lângă altul, nu avem o relație amândoi stabilă, ca să spui că... Mamă, Nikita e cu Michel Morone. El cu el cu viața lui, eu sunt cu viața mea. Numai că sunt anumite chestii care mie nu-mi convin și el mi-a promis niște chestii și văd că nu s-a ținut de cuvânt. Și mă tot aberează cu această iubită care o are. El i-a spus, arată-mi și mie, arată-mă, odată când mai vorbești cu mine pe video Amada, arată-mă ca să vadă că eu sunt și te iubesc, Nikita din România. Îl iubește pe Michel Morone și Michel Morone iubește pe Nikita de Rum. Și dă să văd și eu. Nu am nimic împotrivă. Și ce s-a întâmplat atunci? A început să plângă. A început să plângă și a făcut crize, efectiv, că Michel Morone vorbește cu mine pe videoclipul. Dar nu crezi că e o presiune foarte mare pentru o femeie? Adică, gândindu-ne că la un moment dat poate ați avea o relație, nu crezi că e o presiune foarte mare pentru o femeie să stea lângă un star de factura lui? Cine? Eu sau ea? Da. Și tu și ea, orice femeie nu, de lângă eu m-aș descurca, ea nu se descurcă. Pentru că sunt mamă de copii, are doi copii. Eu am doi copii, are doi copii. Eu mă descurc în viață. Întreabă-o pe ea, la 21 de ani. Eu nu cred că acea persoană la 21 de ani poate să facă ce am făcut eu, Nikita, în viață și ceea ce fac în continuare. Cred că de-aia mare alege dacă stăm să ne gândim, nu? Ok, deci tu cumva... Mă sună și mă caută în fiecare. El nu stă pe baza că mă sună pe Michel Morone. Vino în România, dragul meu. Asta e pe bază, stai, eu iubitul meu, nu dau vrabia de mână pentru cea după gar niciodată. Dar... Păi da, omul tot zice, Nikita vrea să ne vedem în România, Nikita vrea să ne vedem în România. De ce nu accept să vină Michel Morone în România? Să vină când dorește în România, îl așteptăm cu mare drag, mai ales la Cancan TV aici cu cel mai mare drag. Și sperăm că Nikita va fi o altă femeie, nu mai este cea care este acum momentan. De ce vrea să schimb la tine?
Ce aș vrea să schimb? Da, mi se pare că arăți... comparativ cu data trecută, puteți observa. S-a renunțat la șapcă, s-a renunțat la geaca de piele, s-a renunțat la chestiile care... Bine, era frig atunci. Da, dar uite, acum arăți impecabil. Machiată frumos, mulțumesc, părul frumos, mulțumesc frumos. Cercei, foarte frumos cercei, ba, ți-am admirat din prima. Frumos. Adică, ce să vrei mai mult de atât? Sincer. Nu, lasă, nu contează vestimentația sau cum arăți, contează cine ești. Nu contează cum arăți, contează cine ești și ce gândești, ceea ce gândești. Ești okay. Ceea ce gândești. Ok, deci, dar tu nu crezi că el fiind așa actor e mai superficial să uite direct la cum arată o femeie? Nu, pentru că cea care o are lângă el nu arată de sub nicio formă. Arată de cea mai joasă speță posibilă. Tocmai de aia există și între mine și între el acel. Ce a văzut la această ființă? Dar tu real, dacă ar lăsa-o pe ea, ai luat în calcul varianta... Voi v-ați muta în România? Poate să aibă, Michel Morone poate să aibă 1000 de femei. Da. Încă ceva, haideți să ajungem la un subiect. Michel Morone poate să aibă 1000 de femei, 2000 de femei, 100 de mii, nu mă interesează. Uh-huh. Important este că mă sună, mă caută exact când am nevoie. Și îmi dă acea iubire, acel sentiment de iubire, acel sentiment de dragoste în care eu sunt sigură și sunt fericită în același timp. Mi-ai spus că ți-a fost alături și într-o perioadă destul de grea. Da, recunosc. În Spania, de câte ori am fost internat în spital, îi dădea mesaje la copilele mele și mai ales spunea să ducă la spital să-mi facă poze, să trimită poze cu mine și să mă dea bine. În spital n-aveai voie cu telefonul mobil. Și să-mi facă poze, obliga copiii sau cine era în jur, prietena mea, o obliga ca să-i dea poze cu mine și că sunt internat în spital. Și dacă are nevoie de ceva și ce pot să spun... Mi-a trimis la copiii mei, mi-a trimis bani mereu la copiii mei, poți să vezi și pașaportul și seria pașaportului și el personal, ce să spun, cadou la copiii mei, eu la fel la copiii lui, că așa este frumos. Real vorbind, asta e o întrebare incomodă, Nikita, deși tu ne-ai dat de înțeles că nu s-ar fi întâmplat nimic între voi de ordin fizic. Nu s-a întâmplat. Nu s-a întâmplat. Adică, păi dacă era să întâmple, nu cred că mai mă căuta până în momentul de față de atâta timp, nu? Deci crezi că doar asta și-ar dori el? Nu. Nu. Nu, eu sunt, cum a zis și el, eu sunt balsamul sufletului lui. Nu mă interesează câte femei am în jur. Tu ești balsamul sufletului meu. Tu ești criptonul din viața mea. Ok. Asta spune. De el așa sensibil e? Adică, foarte sensibil. Ai văzut că în filmele lua pe fetele alea, le punea le legale, adică... Treaba lui, este treaba foarte lui, dur. Treaba lui ce făcea, nu mă interesează. Foarte dur. Eu îl cunosc întâmplă. Personal, nu este adevărat. Una este filmul, alta este realitatea. Ok. Fii atentă, pentru că am vorbit mai devreme despre relația dintre fetele tale și Michele. Da. Și tu îi simpatizezi băieței. Cum să mă simpatizezi? Mama lui te simpatizează pe tine. Și am nevoie de atenția ta să comentăm următoarele mesaje. Exact. Pe care, da, colegii mei le vor difuza chiar acum. Vom începe cu poza 1 în care Michele îi făcea o urare foarte, foarte drăguță fetiței Nikitei. E ziua lui Vanessa. Nu, eu am scris. Eu, Nikita, i-am scris. E ziua lui Vanessa. Da. Te așteaptă să-i faci o surpriză. Bun. El îi spune, uimit, la mulți ani, draga mea, fetiță, iubirea mea, fericirea mea, îți doresc tot ce este mai bun în viață, astăzi pentru totdeauna. Bucură-te de ziua ta, iubire. Michel Morone îi pasă atât de mult Vanessa. Și eu mulțumesc frumos, asemenea Marco și Brando, eu. Da, deci el a făcut o urare pentru... În poză trebuie să adăugăm, deci în profilul pozei mi-a pus poza cu fetița mea, da? Da. Cu Vanessa, poza profilului. Da, da, se vede chiar acolo sus. Aș vrea poza 2, vă rog frumos, regia, pentru că acest șir de urări continuă. Oh, my Vanessa, my love, my princess. Deci ca să vadă că scrie și în engleză, nu neapărat, eu într-adevăr, hai să mai înțelegești chestia asta lumea. Da. Eu totdeauna ne știm bine, bine, perfect engleză, vorbesc spaniol, am preferat să scriu în românește, iar el să traducă. Poftim, la un moment dat el mai scrie și în engleză, ceea ce eu traduc câteodată. Oh, my Vanessa, my love, princess, ești prințesa mea, Michel, the best, da, nu înțelegi. Ceea ce mi se pare foarte interesant este că Michele spune la un moment dat că Vanessa este cea mai bună fiică pentru el. Da. Cum s-a ajuns în punctul ăsta? S-a ajuns în punctul acesta pentru că mama lui Vanessa este o persoană foarte, foarte specială pentru Michel Morone, pentru sufletul lui Michel Morone. Nu pentru ceea ce este el și ceea ce se vede, sufletul lui Michel Morone. Ok, deci pentru importanța lui ca om. Vreau a treia imagine, vă rog frumos, pentru că
În continuare, acest șir se repetă. Șirul de urări pe care Michele l-a avut la adresa Vanesei. Pe aceasta am comentat-o deja, a fost prima urare. Da. Așa, acum. Voi face un videoclip despre ziua de naștere pentru Vanessa mai târziu astăzi. Permiteți-mi să-i pun poza pe profilul meu, chestie pe care am discutat-o mai devreme, pentru ca oamenii să aibă mai multe informații că astăzi se naște o regină. Mulțumesc frumos, îi mulțumesc în toată inima. Chiar, deci, chiar... A fost covârșitor într-o oarecare măsură. Și în multe, absolut, de câte ori vorbește de Vanessa sau de Cristina, deci mă lasă fără cuvinte, efectiv. Și apoi mai jos este un mesaj, un mesaj transmis lui Vanessa. Chiar aș vrea să-l ascultăm dacă se poate. Nu am pregătit acest mesaj vocal, dar pregătim surpriza asta cu vocea impunătoare a lui Michele la final, când vom vorbi cu el la telefon. Pentru că mai am și imaginea cu numărul 4, care este tot pentru fetițele Nichitei. Doamne, copii frumoși, dragostea mea pentru amândoi este 100%, prințesa mea, regina mea, cei mai frumoși copii din Malaga. Pentru că asta se întâmpla probabil după ce el a fost plecat la tine Malaga. Corect, da, bineînțeles, da. Acele sunt Malaga, fozele, acum, în mare parte, da, sunt acasă în Malaga. O să le aduc aici în Spania în vizită, pentru că nu pot să trăiesc fără ele. Uh-huh. Mai durează filmările, nu știu, m-am obișnuit, nu-mi vine să mă despart de România sub nicio formă. Nu știu ce se întâmplă, oriunde merg, oriunde mă duc, sunt foarte răsfățată, sunt foarte iubită, sunt foarte apreciată, toată lumea mă oprește, toată lumea dorește autografe, poze, că mă iubește, că sunt cea mai tare, Nichita ne-a fost tare dor de tine, bine ai revenit, deci efectiv sunt bulversată. De cam cât la sută din film ați realizat până acum? Până acum 20%, pentru că e foarte greu. Nu sunt numai eu propriul meu personaj. Mie mă interpretează alte persoane personajul meu din copilărie, începând în copilărie. Și este foarte greu în ce sens? Pentru că totul trebuie pus la punct fiecare filmare, cu fiecare fază, cu fiecare cadru, stop cadru, nu toate. Deci totul este pus într-o ordine în care calm și liniștit să se rezolve toate, ca să iasă perfect. Eu din când în când mai mi-aduc aminte din copilărie, încă mai e de filmat din copilărie, încă n-am ajuns la punctul forte. Aha. Sunt în momentul în care eu eram singură în lume, efectiv, eram singură în lume, plângând pe străzi, chiar, nu știu dacă ți-am trimis video și ai văzut, plângând pe străzi, fiind singură și neavând pe nimeni, încercând să am acea forță. Ăla e punctul culminant, ăla e punctul în care oamenii vor atinge maximul de emoție, poate. Da. Va fi, deci nu știu ce... Și Kevin ce rol are, dacă poți să ne zici? Kevin are rolul de salvator. Să-l fac gelos pe Michel Morone, ceea ce am probleme din când în când cu Michel Morone. Bine, despre încă o persoană de aici din România, care se știe mult, foarte, cea mai faimoasă persoană la ora actuală, că de ce mă pup cu el și mă iau în brațe. Și în al doilea rând, și în primul rând, Kevin Lutov. Dar de ce nu i-ai propus chiar lui Michel să fie salvator? Pentru că nu e târziu să-i propun să-i fii salvatorul, dar el a propus niște chestii. Dar nu-mi place să vorbesc înainte de a nu începe un lucru. Uh-huh. Mie nu-mi place să fac iluzii. Vai, o să fiu cu Michel Morone în film. Nu, niciodată. Cum spun fetele de pe stradă. Vai, Michel Morone. Credeți ce vreți, dragă, ce mă interesează? Ați vrea voi să vă ia să vă sărute Michel Morone? Doresc tuturor femeilor care sunt disperate după Michel Morone sau care nu știu ce e cu adevărat dragoste, măcar 10% din partea iubiților să fie iubite și sărutate cum mă sărută și cum mă iubește pe mine Michel Morone. Chiar la final de tot, Nichita îi spune, dă-mi un pupic și el mimează pupicul, adică se aude. Dar numai odată, deci efectiv recunosc, mă lasă fără cuvinte. Dar nu numai odată. Te înmoaie, ați simți că te înmoaie atunci? Nu. No. Nu. Te ții tu tare, Nichita. Eu zic că te moaie totuși. Hai să continuăm, pentru că adevărul este departe de a fi relevat și descoperit, pentru că o avem pe Nichita, care totuși îl refuză puțin pe Michele Morone atunci când vine vorba despre venitul în România. Aș ruga regia să-mi dea și mie a cincea imagine, vă rog frumos, în care domnul Michele spune următoarele. Acum sunt gata să rezolv totul, așa că lasă-mă să vin. Ești gata să vin să te văd? Să te am ca femeie este onoarea mea. Fii mereu cu mine.
Tu domnești peste inima mea și dorința ta este porunca mea, crede-mă, iubirea mea. Tu ești piesa care lipsește puzzle-ului inimii mele. Ești fericirea mea de zi cu zi și totul. Te iubesc până la lună și înapoi. Deci omul vrea să vină să te vadă. Tu n-ai adus absolut deloc în discuție acest venit în România, te-ai făcut că plouă. De ce? Deci va veni în orice, la orice oră, dar trebuie să fiu și eu pregătită. Cu ce? Cu ce? Am și eu secretele mele personale. Va veni, va veni cu siguranță în România. Va veni, pentru că eu vreau. Vreau să demonstrez oamenilor răi, inclusiv acestor femei invidioase ziua de astăzi, că Nikita poate chiar mai mult, poate chiar mult mai mult decât ce poate ele și ce ar dori ele. Nici măcar în reviste nu s-ar putea uita la ce am eu în realitate. Ok. Pentru că această dorință a lui Michele este exprimată din ce în ce mai adânc. Da. Aș vrea să mă ajute regia, vă rog frumos, cu imaginea așa, astea, în care el continuă să se roage de Nikita ca să-l lase tehnic să-l primească în România. Sunt multe, în afară astea, câteva mesaje, dragul meu. Știu, am făcut cea mai mare selecție. Sunt extraordinar de mult până și acum. Dacă îți arătăm la cameră ultima oară că nu i-am răspuns la telefon. Ultima oară la cameră să arătăm că nu i-am răspuns la telefon. Abia aștept să te văd din nou. Ești cea mai frumoasă, drăguță, adorabilă, frumoasă, orbitoare, emoționantă și uimitoare. Ești totul pentru mine. Nu pot imagina viața fără tine. Semn că și el s-a obișnuit de un an și jumătate cu prezența ta în viața lui. Eu îi spun la un moment dat, fă-mă să te cred, iubirea mea, ce vedeți voi acolo sus. Tu ești... Apoi, tu ești pentru mine, continuează. Nu am fost niciodată atât de sigur de nimic în toată viața mea, îmi tai respirația în fiecare zi. Vreau să-mi dați și următoarea imagine, pentru că începe să devină foarte, foarte interesant. De ce ți-e frică dacă ai terminat cu proiectul tău? Atunci începe procesul și lasă-mă să vin să văd că ți-a lipsit cu adevărat iubirea mea. Meriți mai mult decât asta, iubirea mea. Lasă toate femeile să moară dacă le place, că nu e treaba mea, te iubesc atât de mult, Nikita. Deci cumva el e conștient de puterea pe care el o are asupra ta și de puterea pe care tu o ai asupra lui cumva și... Ce a spus de femei? N-am înțeles ce a zis de femei. Să le faci geloase pe celelalte femei, pentru că Michele Morone este cel care te vrea pe m-a tine. M-a complectat el, poftim, da. E dovadă. M-a complectat el, ceea ce am vrut eu să spun mai devreme, exact. Deci tu într-un final... Tu l-ai vrea pe el în România, doar că tu nu ești suficient pregătită la momentul ăsta. Exact, exact. Pentru că în Spania l-ai acceptat să vină. Da, în Spania l-am acceptat pentru că acolo nu, aici fiind în România, cunoscându-mă toți românii, vă dați Nikita cu Michel Morone. Știți cum sunt românii ziua de asta. Bine, eu cum mă iubesc, indiferent cum ar fi românii, eu iubesc, dar în mare parte, în mică parte... Nu-mi plac oamenii care mă judecă, nu-mi plac oamenii care nu mă cunosc și în special femeile în ziua de astăzi. Nikita, nu știu ce, nu știu cum. Întâi uite-te la tine și după aia vorbește de mine. Eu așa le spun la fiecare în parte. Nu am cerut în viața mea la absolut nimeni. Nu am furat bărbatul nimănui niciodată. Mi-am construit absolut totul singur, inclusiv relația cu Michel Morone, care normal este secret. Nu mă interesează că a avut-o pe Ramona Olaru, că a spus că e un nimeni Ramona Olaru pentru el. Sau următoarea, cum o cheamă, Ghine. Mădălina Ghine, nu mă înnăiați că nu-l interesează. A fost pentru el, pentru Da, voi ați purtat discuția asta. Adică. Corect, corect. Bineînțeles că am purtat discuția, că nu-l interesează. Pentru că fiecare om are un trecut până la urmă. Pentru care el a fost discutat. Un nimic și nu-l interesează absolut nici. Drept dovadă, vreau să-i demonstrez lui Mădălina Ghine că, cu adevărat, eu vorbesc cu el și poate să-l și-l întrebe. Dar nu cred că ar ajunge la el. Cred că nu are numerele lui de telefon sau adresa lui de acasă. Sau relația care eu am eu personală cu el... sentimentală și așa. Ok, deci pentru Mădălina Ghenea, teoretic, tu spui că a fost doar un one night stand, o aventură și atât. Ce a fost? Normal. Vorbește cu el până în momentul de față? Are ce am eu acum cu el? Ai văzut și acum, uite, dacă el sunt și îmi răspunde. Să-ți presupun. Sper să nu fie ocupat. Vorbește cu el, mi-a spus că nu vorbește. Ce e atâta? Cu Moara Rosiu, care avem o mică ceartă, o mică ceartă împreună și atâta, care are 21 de ani și care e problema? Lasă-o aibă, că e normal, e bărbat, nu trebuie să aibă. El o tratează ca pe o experiență, pe actuala iubită, între ghilimele, nu? Da, corect, n-ai văzut ce spune mesaj, dar de unde știi tu sigur că voi fi rămâne cu ea? Că eu mai am certuri de-astea cu el, mai înțepătoare din când în când. De unde ești tu sigur că... Dar tu ești mai matură emoțional decât el, mie așa mi se pare. Exact, sunt mai matură. Sunt mai matură, dar trebuie să-l las în voia lui, normal. Eu îl înțeleg, eu nu trag de nimeni, eu nu mă interesează, eu am viața mea, eu am iubitul meu. El vrea, el trage, el vrea. Și la, eu îi spun, bun, păi renunță la acea persoană dacă vrei să vii în România. Nu poți să spui tu mie că vii cu persoana în România, îți dai seama că nu suport. Măcar dar fi o femeie frumoasă, nu mi-ar pare rău la valoarea ta. Dar Kevin, ce zice despre toată asta? Kevin are foarte mare încredere în mine, știe că... Nu sunt stilul de femeie care dau brabia de mână pentru cea după gard și mai facem și noi din când în când mișto de Michel Morone.
vă mai amuzați. Da, exact. Se face în cuplu. Exact. Pentru că mi se pare foarte interesant faptul că mi-ai trimis niște print screen-uri în care Michele se vede că te sună și te sună insistent. Mă ceartă? Regia, vă rog frumos, imaginile cu numărul 8 și numărul 9, pentru că trebuie să comunicăm și cu regia, sunt echipa noastră fabuloasă. Uite, vin și să te văd așa este, good evening glove, îți spune, adică bună seara iubita mea, după ce te-a sunat la 14.00, 14.09, 14.39, 18 și 16 și dimineața la 7.37, semn că Michele Morole să trezește dimineața. E personaj. Poftim. Personaj. Poftim. Foarte matinal. Tași că mai sună și la 4, la 4 dimineața, anumite convorbiri care le avem, da, sunt dimineața, la 3 dimineața, 4 dimineața. Când îi vine lui să mă sună. Dați-mi și următoarea imagine, că mai sunt niște apeluri ca să se vadă, domne, că Michele e insistent. Ia uite mă, ia, altele. Nu, aici nu-i răspundeam. Aici era un care nu-i răspundeam. Dar de ce? El simțea nevoia să vorbească cu mine, iar noi nu-i răspundeam. Mai bine să-l ții așa la distanță, că dacă stai prea mult tot timpul lângă el, să formă totul devine o... Devine o rutină și exact, cumva crezi că se distruge, poate. Trebuie, nu se distruge nimic. Dar tu mai calci pe suflet și pe orgoliu la un moment dat și zici, hai mă că-l sun eu. Că sun eu? Da. Nu, nu-l sun, eu nu-l sun. Eu nu-l sun că mă sună el înainte. Mă sună el înainte și, adică mă sună exact în momentul în care simt eu să mă sune și mă sună. Am și înțeles. Mă ia el înainte, mă ia el înainte cu vorbe, cu alea și nu mai spun nimica. Aprop ce spune el. Dar știi care e problema? Că eu am observat cumva că el se roagă de tine să Se roagă de mine. În, da? Se viața roagă. Ta. Se roagă, lumea nu crede, dar se roagă. Păi nu mă interesează ce spune lumea, dar se roagă. Tocmai asta la un moment dat plânge, la un moment dat plânge. Am auzit înregistrarea. Deci îmi pare rău, la un moment dat plânge, pentru că eu îi spun bine, recunosc, nu mai fac și eu geloasă, am aici atâți tovarăși de-ai mei, că mă vede cu mașinile, cu filmările. Mie nu mai amint că la iubitul meu, cu câți bărbați înșir, nu știu ce îmi spune el mie, știi? Uh-huh. Dar eu de fapt nu înșir pe absolut nimeni, sunt tovarășii mei, cine mă cunoaște știe despre ce vorbesc. Dar eu nu mai fac gelos, în afară de Kevin mai am două persoane care fac foarte gelos și asta sunt, îmi pare rău. Asta e adevărul. Mai ales s-a supărat că de ce... Îl iau în brațe totdeauna la tribunal pe Andrew Tate, îl pup, îl... Păi da, dar hai să recunoaștem. Sunt singura femeie care Andrew Tate o ia în brațe și o pupă. Recunoști? Da. Hai să fim oameni. Eu vreau să te întreb pe tine de ce ești așa crudă cu Michele Morone. Regia, vă rog frumos următoarele imagini în care Michele, efectiv ca un tip sensibil, îi spune Nichitei că îi lipsește mila, domne. Și anume, Dumnezeu ți-a dat multă frumusețe, inteligență, generozitate și iubire, dar a uitat să-ți dea un singur lucru. Mila. Dacă ai fi avut măcar un gram de milă în inima ta, nu m-ai fi tratat așa cum ai făcut astăzi. Ce ai făcut în ziua aia, Nichita, de l-ai făcut pe omul ăsta să se roage în genunchi de tine? Ce ai făcut? Mai ții minte? Dat fiind faptul că eu nu am acceptat să vin în România, el a început această relație cu această persoană de 21 de ani. Cu o doamnă. Ceea ce nu este pentru el, trebuie să recunoaștem. Da. Și îmi place să-l țin la distanță, îmi place să-l tachinez de genul să vadă cu adevărat. Eu știu că mă iubește și ține la mine și al meu, dar acea persoană nu este pentru el. Dar dacă el simte nevoie, e treaba lui. Dar nu te-ai dus prea departe de l-ai făcut pe omul ăsta să-și cerșească mila aproape în genunchi? Efectiv? Nu, eu sunt sufletul lui Michele Morone. Cine nu știe, eu sunt sufletul lui și el e sufletul meu. În suflet ne referim, nimic altceva. Și nu numai el, mai am și în general și aici în România. Am diferite persoane care sunt sufletul meu, printre care, de alt gen, de altă parte, bine, e cine e mare și tu. Drept dovadă, sunt pentru a doua oară în emisiune. Singur invitat pe care noi l-am avut de două ori în emisiune și îți mulțumim frumos, Nichita, îți mulțumim I love you. Și noi te pupăm și te iubim. Vreau următoarea imagine în care omul Michele Morone, practic nu actorul internațional, o acuză între ghilimele pe Nichita că i-a frânt inima. Nu pot să cred că mi-a frânt inima de parcă ai sparge o bucată de sticlă. Sticla poate fi reconstruită, dar cum rămâne cu inima mea? Nichita, gândește-te la asta, iubirea mea. Te-ai gândit la asta? Încă ceva, haide să... Eu sunt o femeie care am trecut prin foarte multe greutăți în viață. Nu mai pun suflet sentimentelor și vorbelor unui bărbat. Pentru mine mă lasă la rece, până nu văd eu cu adevărat acolo unde trebuie să fie. Cum am mai spus și mai devreme, cuvintele care sunt urmate, care nu sunt urmate de fapte, nu valorează absolut nimic. Poți să spune-l orice, Michele Morone, aici. Absolut orice. Michele Morone poate să-mi dovedească mie prin vorbe. Arată-mi, dovedește prin fapte.
De ce prin fapte? Prin fapte e de genul, vino, arată, dovedește, uite cum ești cu femeia ta, do ei, do iubești, dar bine, se vede că e relație falsă, se observă destul de bine. Păi și de ce crezi că stă cu ea? Păi cum adică? E bărbat, nu e normal să stea și el cu ea, bine că nu stă cu una mai frumoasă. Hmm? Mi-a și spus, păi tocmai de asta am luat-o pe asta urâtă, ca să nu te superi tu, vrei să iei una mai frumoasă, să-ți fac sânge rău? Deci deja mi-a spus, știi? Dragul meu, e viața ta, fă ce vrei, ești liber, i-am spus. Nu sunt proprietatea ta. Da? Ok. Eu, Nikita, mă găsești în România, știi foarte bine. Am mai spus câteva nume, în fine. Mă găsești în România, da? La orice oră. Încă ceva, Michel Morone este cu numele stare internațional. Dar în realitate... Ce vrei să spui? În realitate nimic, puncte, puncte. Adică... E cu numele stare internațional. Nu, mai fi plin de bani sau nu știu ce sau... Nu crezi că are o avere considerabilă? Are avere considerabilă, are. Dar mă refer în sensul de femei. Dar el dacă avea o avere considerabilă, nu avea asemenea femeie lângă el. Hai să fim oameni. Hai să fim oameni, nu că noi românii suntem mai șucari, mai șmecheriți și avem numai femei și ne recunoaștem. Dacă era să aibă, avea o femeie frumoasă lângă el, nu? Pentru că în ultima poză pe care o vor ilustra chiar acum colegii mei pe ecran, tu îi și trimiți o imagine cu domnișoara. Normal. Și el zice, probabil l-ai călcat pe nervi și spune: ești nebună, Nikita, te iubesc atât de mult, crede-mă. Te bine, rog, ești iartă-mă. Un gunoi de om scârbă, ce ești, e într-adevăr, i-am vorbit foarte urât, cum am spus și în emisiunile tale de data trecută. Da. Ești un gunoi de om, ești o scârbă ordinară, cum poți să... te afișezi cu asemenea ființă la valoarea ta ca om, ca star internațional. Da. Bine, el mi-a și spus, dacă tu nu ai acceptat să vin în România să fiu lângă tine... Ce vrei să fac? Ce vrei să fac? Da. Bun, și acum mă las să scriu singur. El mă las să scriu singur. Bine. Te rog, iartă-mă, cred. Bine, el a spus în legătură cu această ființă care o are. În fine, n-are rost acum să-i dau numele, că nu, pentru mine nu e persoană importantă. Eu vreau să fie fericit, Michel Morone. Nu mă interesează. Atât cât mă iubește și știu că este prezent și în sufletul meu și în sufletul lui. Deci eu vreau să fie fericit. Nu contează cu ce femeie este. Nu mă interesează. Dar ca o concluzie, înainte să redăm apelul pe care l-am avut cu el, tu, real, nu crezi că voi ați putea avea o relație? Sau crezi asta? Sau în scenariul tău? Știi, ai văzut cum e în basme când stai să te gândești că prințul și cu prințesa ajung și se căsătoresc pe un tărâm ideal. Om trăi și om vede. Tărâmul vostru ideal unde ar fi? Tu te-ai face mamă pentru copiii lui? De cum să nu? De ce să nu fiu mamă pentru copii? De ce? Cum? De doi copii strică în plus? Nu strică, nu? Cum să nu fiu mamă pentru copiii lui? Și mama lui sunt foarte bună prietenă. Eu cu Roba sunt foarte bună prietenă. Dar ce ar însemna pentru România o asemenea relație? Adică mă gândesc că și el ar veni destul de des pe aici. Nu, bine, vorbesc serios, o să vină. Promit că o să vină. Okay. Voi face cunoștință cu relațiile, cu oameni, se va atașa de oameni, pentru că el are altă lume. Lumea care o are ea el, într-adevăr, este o altă lume. Dar el, simțindu sufletul și oamenii din jurul meu, că îi mai cunoaște pe majoritatea românilor, că au vorbit cu câțiva români de aici prin intermediul meu și îi consideră prieteni de suflet, pentru că au vorbit de foarte multe ori la telefon. Se va atașa și România este o țară cu Dumnezeu, o țară cu oameni de minune, cu sufletul minunat. Sunteți similar valoroși. Cu italienii, cumva. Nu știu, eu vorbesc de țara mea, de România, eu îmi iubesc țara mea, România, chiar dacă trăiesc în Spania. Îmi iubesc oamenii, iubesc oamenii sinceri, iubesc oamenii, avem foarte mulți oameni de valoare în România, începând de la artiști până la oameni simpli. Apreciez foarte mult oamenii simpli de la țară. De ce? Pentru că acolo este cea mai mare greutate a vieții noastre. Omul care pleacă de jos va ajunge acolo sus. Dacă acei oameni de la țară n-au putut să ajungă sus neapărat la televiziu sau celebri, au ajuns sus prin munca în care o dețin și o au. Acolo, okay. La țara unde este. Eu vreau să lansez întrebarea asta și chiar e ultima înainte de a comenta apelul pe care noi l-am avut. Vreau și eu să fiu Radu Vulcan pentru 30 de secunde și să întreb dacă voi ați plecat de aici, între ghilimele, de la emisiune, împreună sau separați. Adică, după emisiunea asta, oamenii vreau să rămână cu o concluzie. Împreună, pentru că Michel de Moron e atât de sentimental, încât dacă eu sunt în sufletul lui, bine, într-adevăr, eu evit să mă apropii mai mult de sufletul lui. Okay. Recunosc, evit să mă apropii mai mult de sufletul. Că poate te atașezi. Că poate mă atașezi și nu vreau, recunosc. Uh-huh. Dar Michel Morone nu e. Din moment ce ești, eu sunt anumite persoane, că nu sunt numai eu, în sufletul lui nu mai pot să scap niciodată. Pentru că m-am certat de foarte multe ori cu el. Recunosc și el
Și a revenit. Exact. Cumva. Deci eu m-am certat cum? El nu m-a jignit absolut niciodată. Păi odată mi-a zis cățea, recunosc. Eu fi scăpat omului, poate era nervos. Bun, nu contează. Poate să-mi spună la câte atâta. Eu am pus o tonă de, o tonă de prostii și de l-am făcut tot de fel. Să le spunem invective. Exact. Da. Poate să-mi spun și mie cățea sau cum vrea, sau proastă, poate să mă fie proastă sau că nu-i cu, nu contează. Dar în mare parte niciodată nu m-a jignit, absolut niciodată. Deși nu e un comportament pe care să-l încurajăm neapărat, că nu... Deci absolut niciodată nu m-a jignit. Bine, comportamentul meu câteodată recunosc. Cine mă cunoaște știe despre ce vorbesc. Este mai acid, să zicem. E un pic mai acid. Spui tu, dragul meu. Mi-ești tare drag, poți să spui orice. Perfect. Mulțumim frumos. Nikita, acum colegii mei vor reda dovada supremă a unei idile ce datează deja de un an și jumătate. Pentru că noi... Lasă mai dureze, stai acolo. Mai stai puțin, vezi, desparte-te de aia și vin în România. Mie să nu vii cu aia acum, să fii, să aibă relație cu aia, să vină la mine și după aia să ducă la aia. Că-l trimiți înapoi pachet. Nu, pachet. Îl fac singur când mă vede la televizor sau când mă vede că Nikita nu mai va fi asta care este, va fi alta. În puțin scurtă vreme. Important este filmul despre viața mea, cât și cartea, încă nu s-a lansat. Trebuie să lansezi în același timp cu filmul. E terminată cartea? Da, cartea este terminată. Okay. Așteptăm niște... niște mici corecturi, să zicem. Exact. Dragi oameni buni, colegii mei, chiar acum vă vor ilustra surpriza pe care noi am pregătit-o pentru finalul acestui interviu, apelul pe care eu l-am avut alături de Nikita cu Michel Morone. Priviți! Body problem I have with you, keep on doubting me. That's why I'm angry with you, Nikita. Come on, Michel Morone loves you so much. I really want to spend the rest. Que pasa contigo? Está fumando? Está? Que pasa? Ha tomado alcohol? Que cómo eres? Que no te veo bien, Michele. Va boale, vuelve la Romania, va venir la Romania. Háblame de verdad. Oh my God, Nikita. Oh my God. No problem. ¿Cómo está? ¿Tú cómo está? ¿Por qué no me está contestando por teléfono? I love you, no quiero, Nikita. I love you so much. Believe me. I love you. ¿Cuánto? ¿Cuánto? I love you so much. Beso. Kiss me. When I come back to Romania, I will teach you English, Nikita. Believe me. Michel Morone loves you so much. I can't wait to see you. You are the woman in my life. When do you want to come to Romania? I would love to come by next week. But the problem I have with... Vale, vale, spune, bine, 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 o să rezolvăm. Ok. Zi, ești de acord să o ziaristă să te sune de aici în România, de la o mare televiziune și să-i spui ceea ce susții? Sí, sí. Are you... Esper. Translate. Do you agree one of my colleagues to call you in order to recognize that you love Nikita? We are from the best news paper in Romania right now. Okay, but we're up to tell Nikita did not tell me that we're going to talk like this. I will tell you, please, if you can call me by later in the evening, so we can do a video chat, so Nikita will believe Michel Morone loves us so much. When do you want to... Azi că pune video chat, de ce nu pune video chat? When do you want to call the video call? Not right now, but you know, like the next Monday on and at 3 p.m. we could do it? Când, așa? Okay, next Monday, 3 p.m. No, next morning, next Monday, 3 p.m. In a week next from Monday. Right now, okay, yes. Next Monday. Yes. Yes. All right, I will be available for that. All right, very good. But what? Why? What is so special? What is so special about Nikita? Considering that that you have another relationship and you are a famous star worldwide. You know, the relationship I have with Nikita is personally to me. And I want to prove to her what she's saying on the internet. Majority of them are fake. Bloggers are using my name to make money, to scam people. That's the reason why I don't like sending my pictures or my videos to my fans. Because a lot of people are using my videos to scam other fans of mine in the internet. So that is it. Da. Okay, but Nikita is a public person in Romania too. She has two children. What do you want from her? Bă, că tu ai relație, spune. Tu ai relație, ce vrei? You've got a relationship. You know why I want Nikita in my life? She's the kind of woman that is very caring. She loves children.
So my children, Marco and Brando, really love Nigra. My mama in Italy really love Nigra. Everybody in my family wants to see Nigra. But the problem I have with Nigra is because of Mona Rosio. She keep on doubting me. She keep on insulting me. E viața ta. Stai cu minte că e viața ta, zic. Mie asta nu-mi place și nu vreau să mă cer cu tine. Ori ea, ori eu. Dacă nu, la revedere. Și tells me that ori ea, ori eu, dacă nu, la revedere. Te văd îndrăgostit de ea, m-au înțeles că te căsătorești cu ea. La revedere. You have to choose between her and Nikita. That's what she's saying right now. All right. You know what, my friend? When I come, I will let Nikita know my mind. I really let her know my feelings. So because Mitchell Moreno is a man of the moment. I'm a very busy man. As I'm talking to you right now, I'm inside my studio working so hard for my next project. So, Nikita, you be patient with me when I come over. Ok. Ce vrei tu de la mine? Ce vrei? Nu înțeleg, nu mă consider ca celelalte femei. Ce vrei tu de la mine? Eu nu sunt ca celelalte femei, gata. Oh, Michel Morone, nu mai pot, nu. Ce vrei tu de la mine? She's not that impressed that you are Michel Moron, and she says that she needs to see some things from you, some effort from you. All right, I promise you next week Monday by 3 p.m. I'll prove everything right to you guys, so she will believe Michel Moreno is real. So that's it. Ce am putea să mai spunem după aceste imagini care au greit de la sine? Îmi pare rău, este o persoană foarte sinceră. Ceea ce am susținut înainte a susținut și Michel Morone, nu? Ok. Știi că el ne-a promis nouă, teoretic, da? Dragi oameni buni, ne-a promis un apel la ora 15, ora României este 16:09. Noi l-am mai lăsat un pic pe Michele. Sper să răspundă, hai să încercăm. Când ai vorbit cu el ultima dată astăzi? Drept dovadă, deci vă arăt și acum, uite, seară pe telefon, că eu nu i-am răspuns de două zile la telefon. Da, puțin iar v-a certat? Uite, declinet apel, declinet cal, declinet cal, deci înțelegi? Deci i-a refuzat apelurile. I-am refuzat apelurile, recunosc, uite aici, poftim. Da. Hai să intentăm să-l sunăm, știu. Hai să încercăm să-l sunăm, apasă pe apelul video și către camera unde tu ar trebui să vorbești, să vedem măcar, să ne răspundă Michele la telefon dacă ne răspunde. Dă-i start video. Dă-i start video. Ia! Să vedem că sună. Dragi oameni buni, trebuie să... Nu, are telefonul închis. Încă o dată, nicio problemă. Hai să mai încercăm o dată. Nicio problemă. Trebuie să mai încercăm pentru că... Este ocupat, deci trebuie să recunoaștem că este ocupat. Da, e un om ocupat, după cum bine... Deci încă o dată, de sunăm, da. Încă o dată. Da? Dragi oameni buni, cu degețelul magic trebuie să recunosc că am foarte mari emoții de parcă aș prezenta o emisiune de tipul... Robingo, da, o emisiune cu câștiguri majore, pentru că ar fi un câștig major și pentru noi să răspundă. Nu, este ocupat, Michele, este ocupat, uite, drept dovadă aici, uitați Nikita. Aici mesajele. Din păcate este ocupat, Michele, ar trebui nu, să înțelegem numai o secundă. Mesajele, faptul că am vorbit ieri și uitați că nu i-am răspuns, uitați numai o secundă aici, nu i-am răspuns, observați, da? Da. Bine, și din partea lui, uite, ultima oară aici e inimioare. Ultima convorbire a fost asta, să-l las să doarmă, telefonul care am vorbit și cât am vorbit la telefon? 10 minute ultima oară. 10 minute? Ultima oară am vorbit din partea așa? Da, la ora 2:54 a fost o conversație nocturnă, probabil foarte, foarte sinceră. Da, poftim. În care el s-a confesat și a manifestat toate trăirile și sentimentele. Dragi oameni buni, noi trebuie să încheiem această emisiune. Revenim cu un nou episod în care vom stabili apelul video cu Michele Morone când Nikita și Michel nu se vor mai certa. Eu mi-aș dori să revenim în această emisiune împreună cu Michel Morone. Noi vă așteptăm pe amândoi, te așteptăm și pe tine să ne aduci, să ne aduci cele mai bune vești. Cu siguranță despre... că de curând Michel Morone și Nikita în studio la Cancan. Să ne povestești și despre film atunci. Numai și despre și numai și despre la Sabin Tudor. Îți mulțumesc foarte mult, Nikita. Eu am fost Sabin Tudor. Asta a fost emisiunea noastră. Ne revedem cu un nou episod când vom avea apelul video sau, de ce nu, chiar pe Michel Morone la noi în studio. Cu cel mai mare drag și cât de curând. Mulțumim frumos. O seară bună. La revedere. Pa!